Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul urgent în acest moment să-ți transmită. Vom face două analize diferite și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem ce mesaj are oracolul pentru tine. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai linkurile în primul comentariu, dar și în descrierea videoclipului. Ok, mesajul pentru tine este: renunță la nevoia de a avea dreptate. Fii impecabil în tot ceea ce spui. Da? Mesajul este clar. Da? Se pare că ți se cere să te deschizi puțin în fața unor noi idei, în fața unor noi principii de viață. Și mesajul este: atunci când crezi într-o idee, tu pornești de la premisa că ai dreptate. Și uneori ești în stare să distrugi anumite relații numai pentru a-ți apăra poziția. Renunță la nevoia de a-ți apăra propria poziție. Da? Aici este un mesaj foarte clar. Poate ai legătură tu cu astfel de persoană care e foarte sigură pe ea, mereu are impresia că are dreptate. Cumva persoana asta ar cam trebui aici să înțeleagă că fiecare om are dreptatea sa și că atunci când se întâmplă un eveniment, fiecare om îl percepe diferit, deci fiecare e cu adevărul lui. Bun, hai să vedem acum și un mesaj din partea acestui oracol, numărul 1. Pisica insistă să rămână la citirea voastră, e foarte interesant, până acum nu a vrut să vină. Și avem din oracolul orelor, avem ora 2 și 2 minute, sensibilitate avem, da? Credință, foarte multe emoții simt aici să-ți transmit, foarte mult echilibru. Deci poate este vorba despre o persoană aici, simt eu, foarte sensibilă, foarte, foarte sensibilă. Să vedem și oracolul numerelor, ce vrea să-ți spună, ce vrea să-ți transmită în acest moment. Oracolul numerelor spune așa: numărul 34, important pentru tine în acest moment. Simt eu un moment profund aici, da? Un moment din nou de sensibilitate extraordinar de mare, extraordinar de mare. Hai să vedem Lenormandul, ce spune pentru numărul 1, ce trebuie să știți. Mi-era dor de acest tarot. Ok, a ieșit primul mesaj, a ieșit ursul, deci simt aici, repet, energia unei persoane puternice. Este o persoană care se mișcă greu, este o persoană care are momente când iese în public, are momente când vine în viața ta și momente în care se retrage. Poate este și energia ta, că ai anumite momente în care simți nevoia să te retragi, să stai puțin tu cu tine, să-ți încarci bateriile. Da? Este cineva pentru care viața este importantă. Uite, văd aici niște discuții pe care tu le-ai avut sau pe care urmează să le ai. Sunt niște discuții importante legate de un proiect sau discuții legate de familia ta, de casa ta. Văd o bucurie, o realizare foarte mare, dar și un sfârșit. Da? Uite, văd energia unui bărbat care a trecut printr-o suferință, printr-o pierdere. Poate, știu eu, te-ai despărțit recent, poate ai pe cineva în jurul tău care a trecut printr-o astfel de perioadă și care acum pur și simplu vrea să se refacă, vrea să își revină. Numărul 1. Da? Foarte frumos. Deci aici văd eu un moment de sinceritate, da? Pe care îl vei avea.
Un moment de sinceritate, poate legat de casa ta, familia ta, poate are legătură cu un eveniment important. Uite, este un moment de sinceritate și un sfârșit care apare pentru numărul 1. Da? Și uite, interesant este că în situația aceasta eu văd foarte mult noroc pentru tine, foarte multă bucurie. Bun, să vedem acum și oracolul, ce spune, numărul 1, aliniere, da? Se zice că nu există separare, da? Recunoaștem că suntem una cu divinitatea. Deci cumva dacă separarea aici s-a produs la nivel fizic, la nivel energetic totuși mai văd o legătură. Văd o conexiune profundă. Și oracolul îngerilor spune așa, că trebuie să înveți. Lasă-ți dragostea să-ți arate cum să înveți unul de la celălalt. E ca și cum și tu ai de învățat ceva de la persoana asta și persoana asta de la tine aici. Da? Sau învățați ceva împreună. Și avem mesajul claritate. Ia-ți timp pentru a te gândi asupra acestei situații. Da? Pentru a vedea lucrurile clar. Timpul de multe ori clarifică foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri. Hai să vedem în continuare mesaje din partea acestui oracol, numărul 1. Ok, văd aici o colaborare foarte bună, poate chiar un prieten care ți este alături. Da? Poate să fie o colaborare de succes, o relație în care cineva este susținut, o relație în care cineva se simte apreciat, mai văd aici. Este adevărat, văd niște provocări aici, dar provocări pe care văd eu că le depășești. Da? Pentru că, uite, mai ales dacă aștepți un răspuns legat de niște acte, legat de hotărârea unei persoane, acest răspuns este clar pozitiv pentru tine. E clar acest lucru. Ok, se pare că vor apărea niște oportunități pentru tine, da, în următoarea perioadă, fie în dragoste, fie din punct de vedere profesional. Hai să vedem și mesaje bonus pentru numărul 1. Cineva dorește să te revadă luna iunie, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Rac, numărul 6, foarte important, cunoștințe noi, acolo avem noroc, planeta Jupiter, o legătură cu zodia Pești, zodia Săgetător, ceva care te urcă foarte sus, o vibrație înaltă, avem aici, și anotimpul de iarnă, puritate. Deci se accentuează mesajul ăsta de sinceritate, de puritate. Da? Și avem cifra 9, foarte importantă pentru cineva, cu mesajul diferit. Deci este o persoană aici diferită, sinceră, iubitoare, dar, repet, eu văd aici că e ca și cum cineva vrea să te revadă. Ai un noroc foarte mare prin întâlnirea respectivă sau prin discuția respectivă. Da? Și aici simt eu că ceva se închide, ceva se clarifică într-un mod pozitiv. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1, acestea au fost mesajele pe care Universul a vrut să ți le transmită în acest moment. Îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc că mi-ești alături și dacă vrei, te invit cu drag și pe noua aplicație Cristina Zurba, este gratuită, o găsești atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu ca să vezi exact aplicația, să nu o încurci cu aplicația veche, da? Și îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Te îmbrățișez cu drag, îți transmit multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și data viitoare. Te invit să asculti și numărul 2 dacă tu așa simți.
Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ca să mergi exact la aplicație, ai link în primul comentariu, dar și în descrierea videoclipului. Sau poți să scrii pe Google și o să găsești. Dar așa se numește aplicația. Ok, a ieșit mesajul pentru numărul 2. Fii impecabil în tot ceea ce spui. Caută să știi adevărul. Se pare că într-o anumită situație ți se cere să te mai informezi sau ți se cere să încerci pe cât posibil să afli care este adevărul în povestea respectivă. Dacă auzi o opinie și o crezi, tu faci automat un legământ, iar aceasta devine parte integrantă din sistemul convingerilor tale. Singurul lucru care poate rupe acest legământ este un nou legământ bazat pe adevăr. Numai adevărul are puterea de a te elibera. Aici simt că este ca și cum ești o persoană care foarte ușor are încredere în oameni sau foarte ușor crezi pe cineva, da? Pentru că simt aici o oarecare puritate pe care tu o ai cu adevărat în sufletul tău, dacă e să fim sinceri. Da? Și aici acest card îți transmite clar că este momentul, da, să afli un adevăr. Da? Nu tot ceea ce pare este așa. Foarte interesant, numărul 2. Hai să vedem acum și un mesaj din partea oracolului orelor. Să vedem ce mesaje aveți voi, numărul 2. Avem ora 1 și 10 minute. Da? Dovezi, protecție, intuiție, foarte frumos. Deci o intuiție foarte mare și un eveniment important care se poate întâmpla în jurul acestei ore. Să vedem oracolul numerelor, ce vrea să-ți spună. Da? Este ca și cum ești în creștere aici, ceva este la început, ceva crește. Poate intuiția ta îți spune foarte clar cam care ar fi adevărul în situația aceasta. Șansă, da, numărul 21, foarte important pentru tine. Mai avem 1, 2, 3. Cumva o dorință care se poate îndeplini. Simt aici pentru numărul 2 că este foarte important să aruncați în univers acea dorință, da? Și ea cu siguranță se va întoarce. Numărul 2, fiți puțin atenți ce vă doriți. Uite, ce protecție frumoasă aveți. Aveți o protecție absolut divină, aș putea să zic. Hai să vedem tarotul Lenormand, ce mesaje are pentru numărul 2, ce trebuie voi să știți. Primul mesaj a ieșit copacul, deci de aici că ești o persoană care nu prea pleacă, da? Ești o persoană stabilă, care știe foarte bine ce vrea. O persoană care, nu știu, e familistă sau cineva care are de făcut niște alegeri, da? Se află la o răscruce de drumuri, adică are de luat niște decizii importante legate de casă, legate de familie. Și aici avem o schimbare care apare, poate nașterea unui copil mai poate să fie pentru unii dintre voi. Un nou cuib, da? Poate ai trecut printr-o perioadă ciudată, poate nu știi ce vrei, da? Din punct de vedere personal, și simt aici să-ți transmit că ți-ar prinde bine o călătorie sau ți-ar face bine să călătorești, numărul 2. Da? Poate să apară pentru numărul 2 un fel de dragoste din asta mai pasională, dar în același timp pot exista și niște mici mari tensiuni legate de o relație nouă, o mutare nouă împreună, niște discuții aici importante, poate legate de o călătorie. Ok.
Aici vor fi niște discuții legate de bani, văd eu aici, sau de o persoană care nu prea e sinceră, da? Dar totuși în final eu văd inelul pentru tine, deci în final e clar numărul 2 că apare o veste extraordinar de bună. Fie apare persoana potrivită, da? Poate ai trăit deja chestiile astea, ai stat cu cineva, ați stat împreună, ați încercat să trăiți împreună, poate n-a funcționat și acum, uite, poate să apară cineva nou. Sau atunci când te aștepți mai puțin, aici e clar că relația aceasta poate să meargă la un nivel înalt. Da? Pentru că văd o persoană care ți este alături, cineva care îți este aproape de casa ta, de sufletul tău. Este ca un prieten sincer. Da? Ca un prieten sincer. Hai să vedem acum și acest oracol, ce mesaje are pentru tine, ce vrea să-ți transmită. Ok, multe mesaje. Admirație. Este timpul să te gândești la tot ceea ce tu admiri la partenerul tău sau tot ceea ce tu admiri la un bărbat în general sau la o femeie, poftim, da? Ceea ce admiri tu la o persoană, ce îți place foarte mult. Îmbrățișează ceea ce destinul ți-a oferit, da? Simt aici că unii e ca și cum destinul ăsta v-a pus în fața unei persoane care mai mult va da peste cap decât să vă ajute. Dar știți cum e? Că de cele mai multe ori universul ne dă ce ne trebuie, nu ce ne dorim noi. Și atunci aici, numărul 2, trebuie să vedeți exact, să valorificați tot ceea ce aveți. Da? Să valorificați partenerul vostru, situația în care sunteți, locul de muncă și să acceptați. Da? Să vedeți partea frumoasă cumva. Și aici mai avem, notează tot ceea ce este remarcabil în relația ta. Deci se repetă mesajul, este vorba de a aprecia persoana de lângă tine sau este vorba despre a aprecia tot ceea ce tu ai în jurul tău. Să vedem și acest oracol, ce mesaje are pentru numărul 2. Ciclu, schimbare. Deci e ca și cum se închide o perioadă și se deschide alta. Apoi, o surpriză, un mesaj, un e-mail, o declarație pe care cineva o face. Și este ceva benefic pentru tine. Să vedem și mesaje bonus, numărul 2. Se repetă un mesaj de la numărul 1, cineva dorește să te revadă și pe tine. Luna iunie, numărul 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Este cineva care are grijă de tine. Avem o bucurie de departe, luna februarie, numărul 2, zodia Vărsător, zodia Pești. Trăire, prezent, adică ți se cere, uite, să trăiești acum, în prezent, în acest moment, când tu stai aici și mă asculți. Apoi, avem luna septembrie, cifra 9, zodia Balanță, zodia Fecioară, o companie plăcută. Chakra 7, foarte importantă pentru tine, poate ar fi bine să lucrezi foarte mult pe zona aceasta și avem sinele superior. Putere, pasiune, cifra 8. Din ce înțeleg aici, ca și mesaj, este clar că cineva vrea să te revadă, poate este o persoană de la distanță sau poate se reia aici o discuție legată de o călătorie. Vezi? Deci se accentuează mesajele care au ieșit până acum. Este nevoie să te conectezi la sinele tău superior, da? Să faci ceea ce îți place, pentru că astfel vei avea și puterea necesară. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Nu uita că dacă dorești o ghidare din partea tarotului și să vezi și tu care e ora norocoasă, culoarea norocoasă, citatul motivațional potrivit pentru tine, o citire în care analizezi relația dintre tine și o anumită persoană, dar și o citire generală de viitor, te invit cu drag
pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, este gratuită, poți să intri și fără cont. Ca să fii sigur că ajungi la aplicație, ai linkuri în primul comentariu, da? Sau scrie aplicația Cristina Zurba, e poza mea, dar e cu un fundal colorat, da? Pentru că o să-ți mai apară o aplicație pe Android, dar e vechea aplicație care o să iasă de acolo, o să fie transformată sau ștearsă, nu știu. Dar ca să fii sigur dacă e aplicația potrivită. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și e gratuit tot ce e acolo. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți transmit multe gânduri bune.